Ideea să arăt că facem 2 rețete de slime. L-am făcut pe acesta la bloc, e vernic. Ok. Am făcut cu acest lipici de la Daco. Lipi. Pici, trebuie să mai fie și. O să mi dau jos ochelarii. Așa, acolo. Este acesta. Și hai să facem altul. Eu am luat o cutie de papaterol, deoarece nu am chef să fac. Și o să fac cu lipici transparent și multă spumă de ras. Ok, am pus lipiciul, uitați, tubul gol. Și acum punem spumă de ras. Ok. Și o să punem colorant. Primul m-am gândit să fie Nutella slime, pentru că are mărul Nutelei. O să-l pun acum. L-am făcut cam așa, că altfel nu mai mergeam, consuma vreo jumătate de dintre ăsta. Și o să pun glicerină boraxată. Cam acesta este rezultatul la primul slime, nu prea se întinde, dar vreau să-l las să își revină. Să trecem la următorul. O să mai pun din acest lipiș, că mai are puțin, să-l salvez. L-am salvat. Se întinde el așa ceva, dar l-am salvat. Ok, să trecem la următorul. Următorul este din lipici, se cheamă, din, nu se pe limba așa, aracet. Și o să punem și pe el tot în aceeași trusă. Ok, nu l-am pus pe tot, mai are. Și să punem nuanța de culoare. Ok, am ales nuanța mov și să-l amestecăm. O să punem și spumă de ras. Cam atât am pus spumă de ras și hai să-l amestecăm. Cel din aracet se întinde, doar că e foarte tare. Dar e drăguț, e superb. Pot să fac culoare. O să mai fac cu aracet, că văd că e foarte drăguț. Slime-ul Nutella tot așa e. Ok. Și slime-ul meu verde. Vă rog frumos, dați like, share, subscribe. Pa!